Sunt informații pe internet că există o bază reptiliană pe fața nevăzută a lunii. Ce informații aveți? Nu știu acest lucru. Pe satelitul Selena. S-ar putea să fie închiriat. Știu că au fost, au făcut baze aici. Au mai stat un timp trebuiau să plece. Inclusiv pe lună, pe Selena? Peste tot. Deci dacă e să scoată... Deci prezență reptiliană? Este posibil, dar nu spun că este așa. Vreau să spun că în această criză... nu puteți exclude, nu puteți spune nu categoric, nu? Ce este important și ce pot să vă spun acum este că există la ora actuală civilizații goriliene pe mai multe culori. Inclusiv pe galben, dacă n-ați știut. Pe galben? De-aia ați spus aici, da. Există pe albastru, pe care știam, Mihai Eminescu satelitar. Exact. Există pe galben. Există mai departe, mai nou există pe mov. Chiar pot să spun că civilizația pe mov este condusă de un Ion Luca Caragiale. Nu știu care. Așa, dar este așa. Poate fi un Caragiale 4, de exemplu? Nu știu să spun. Ce știu este un lucru, și asta o să fac astăzi. Deci, noi am ajuns în această situație, trebuia să se aplice un scenariu care să ne ajute, cum să spun, chiar utilizând mântuitori, în sfârșit să facă ceva. Ei, datorită celui care a fost demiurgul planetar, Mihai Eminescu numărul 8, ăsta a trădat. Ăsta a trădat față de civilizația, cum să spun, adică față de civilizația albă, gorileană, sexuală, democratică de care aparținea, a trădat în favoarea civilizației hristice. Civilizația hristică este o civilizație care întâi a fost, deci plecat de la civilizația gorileană, albă, sexuală, democratică, trecută la civilizația reptiliană, șerpileană, indigo, pe urmă trecută la civilizația, eu credeam, dragoniană. Se pare că este alta, mai nou primesc informații că ar fi o civilizație arahnidică, tarantulară, nu individuală, ci androgină. Pe un cimentiu. De tip maro. De tip maro. Așa. Deși, la un moment dat, am primit și informații în legătură cu un posibil ocru. Dar nu știu încă, deci nu pot să spun în momentul de față ce sunt, dar vreau să vă spun că există civilizații goriliene democratice acum, pe maro deschis, de exemplu. Adică, ce s-a făcut? Dom'le, unul singur nu poate rezista pe o stradă, că sar toți pe el acolo dacă vor să-l distrugă. Dar dacă a reușit să-și mai aducă acolo un număr de vecini, atunci împreună pot rezista. Și mai ales rude dacă sunt. Ei, toate astea sunt rude cu noi și sunt civilizații care formează la ora actuală categoria de civilizații virtuale, goriliene, democratice. Care are alt atu și care poate, cum să spun, se poate alia în funcție de context cu alte civilizații vis-a-vis de un inamic. Modificate, dublu modificate? Nu, vis-a-vis de un inamic comun. Ah. Știți? Așa.